Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face un cozonac bagel de post, un cozonac unguresc, doar că în variantă de post care nu conține ouă, nu conține unt. Este un cozonac umplut cu nucă și mac. Aluatul nu seamănă cu cel clasic de cozonac, nu este pufos, ci este un aluat fraged, asemănător cu cel de cornulețe. Ingredientele le veți găsi în descriere, jos sub video, și le voi aminti și acum. Într-un bol am cernut 1 kg de făină albă de grâu. Folosiți făina care vă place. Poate fi o făină albă pentru cozonac sau poate fi chiar și o făină tip 650. Adăugați și puțină sare, aproximativ jumătate de linguriță, coaja de la o lămâie, aveți grijă doar partea colorată, nu și cea albă pentru că va fi amar, și 100 de grame de zahăr brun măcinat am adăugat eu, dar adăugați după gust. Într-un alt bol am pus 10 grame de drojdie uscată sau puteți folosi 20 de grame de drojdie proaspătă, o lingură de zahăr brun la fel măcinat și lapte călduț, aproximativ 100 de ml. Din totalul de lapte pe care îl folosim pentru toată rețeta, amestecăm și lăsăm deoparte 10-15 minute să dospească drojdia, să se activeze. Amestecăm foarte bine ingredientele uscate și apoi adăugăm în ele uleiul. Eu am folosit 350 de ml, am mai scăzut din cantitatea care era la cozonacul tradițional, pentru că la cozonacul tradițional la 1 kg ar fi trebuit să punem 400 de grame de unt sau 500, depinde că sunt persoane care pun și mai mult. Dar eu am pus 350 de grame de ulei vegetal, am pus jumătate combinat ulei de măsline presat la rece cu ulei de cocos presat la rece, topit. După ce am amestecat foarte bine, am început să pun și restul de lapte. Am folosit în total 400 de ml de lapte de cocos din acela mai gros la cutie. Dar dacă folosiți un lapte mai subțire, va trebui să puneți mai puțin. Aveți grijă, deci frământați aluatul și în momentul când deja devine omogen și arată ca un aluat de cornulețe, un aluat fraged, nu mai puneți lapte. V-am spus, eu am folosit 400 de ml, dar lapte din acela mai gros de cocos. Am vrut să compensez oarecum din grăsimea pe care nu am pus-o, am pus mai puțin. Lăsăm aluatul în folie, așa cum s-a văzut, îl punem la frigider minim 2 ore sau chiar peste noapte. Eu l-am lăsat peste noapte și a doua zi eu am făcut umplutura pentru acest cozonac. Am folosit 150 de ml de lapte vegetal tot de cocos. Am folosit eu, pe care l-am pus pe foc mediu cu 100 de grame de stafide, cu coajă rasă de lămâie și cu 2 linguri cu vârf de zahăr brun, pe care l-am măcinat, așa cum am mai spus. Eu am folosit pentru toată rețeta o cană de zahăr brun pe care am măcinat-o. Am pus 100 de grame în aluat și restul l-am pus în cremă. Când laptele a început să fiarbă, așa fierbinte, l-am turnat peste 300 de grame de nucă măcinată și am amestecat foarte bine și am lăsat deoparte. Și am pus și restul de lapte, 150 de ml în oală, la fel cu zahăr, cu 100 de grame de stafide, cu coajă rasă de lămâie. L-am lăsat la fel să fiarbă și l-am turnat apoi în cealaltă compoziție de mac. 300 de grame de mac
semințe de mac măcinate. Deci nu le lăsați așa, le măcinați. Am amestecat foarte bine. După cum se vede, macul absorbe mai mult lichid decât nuca și compoziția este bună așa cum este. Dar cea de nucă este prea lichidă, așa că am mai adăugat încă 100 de grame de nucă măcinată. Deci în total am folosit 400 de grame de nucă măcinată pentru această rețetă. Am amestecat bine, așa arată compoziția. Nu trebuie să fie foarte lichidă, pentru că altfel cozonacul va crăpa. Oricum va crăpa, dar dacă va fi și compoziția lichidă, e posibil să fie un eșec total. Lăsăm compoziția de mac și de nucă să se răcească complet, apoi vom scoate de la frigider aluatul și îl vom împărți în 4 părți egale, aproximativ egale sau egale. Dacă dorim să-l facem perfect, vom cântări bucățile de aluat. Va trebui fiecare bucată de aluat să cântărească aproximativ 420 de grame. Apoi vom lua fiecare bucată de aluat, îi vom da o formă pătrată, așa în mâini, și apoi vom întinde într-o foaie nu foarte subțire, dar nici foarte groasă. Eu am întins foile de aproximativ 30 pe 30 de centimetri, dar dacă doriți să iasă felia mai înaltă, faceți foaia mai îngustă și mai lungă, ca să rulați mai mult și felia să iasă mai înaltă. Eu am făcut un pătrat. Dacă doriți să iasă felia mai înaltă, faceți un dreptunghi. Deci faceți de 20 pe 40, să zicem. Vom pune jumătate din umplutura de nucă pe foaie și vom întinde cu o spatulă sau putem să întindem chiar și cu mâinile, dar va trebui să le umezim puțin în ulei sau în apă. Și întindem compoziția de nucă într-un strat uniform. Nu întindem până fix pe margine, vom lăsa 1 cm, 2 cm de aluat pe care să nu fie compoziție și apoi vom întoarce marginile spre interior din lateral și vom rula exact ca la cozonacul tradițional, numai că vom rula mai strâns. Deci vom face o ruladă. Vom rula până la capăt, vom pregăti o tavă mare de aragaz cu hârtie de copt și vom pune cozonacul în tavă. Dacă în casă este foarte cald, puteți pune acest cozonăcel la frigider, pentru că acest aluat se prepară la rece. Deci totul trebuie să fie rece, nu se prepară la cald ca aluatul tradițional de cozonac. Și vom continua cu restul de aluat. La fel vom da formă pătrată fiecarei bucăți de aluat. O vom întinde, așa cum am spus, de 30 pe 30 de centimetri sau, dacă nu, mai îngustă și mai lungă. Faceți această foaie dacă doriți ca să fie mai înalt cozonacul. Și vom proceda la fel și cu cozonacul cu mac. Deci eu am făcut 2 cozonăcei cu nucă și 2 cu mac. La fel întindem cu spatula sau cu mâna și vom proceda la fel cu toți cozonăceii. Cozonacul tradițional, cel care nu este de post, se unge cu ou și se bagă la frigider. Deci fiecare bucată se unge cu ou și se bagă la frigider.
Dar eu, pentru că nu consum ouă și cozonacul este de post, o să fac un amestec pe care o să-l ung deasupra din făină de orez. Eu am aici o cantitate dublă, 70 de grame am pus de făină de orez, dar puneți 30 de grame, 35 de grame. Dacă doriți să faceți acest amestec, care este opțional, deci puteți să-l omiteți. Am adăugat o linguriță de zahăr brun, tot la fel măcinat, 2 linguri de ulei, 4 grame de drojdie și din aceea uscată și apă am pus până am format un aluat ca de clătite, puțin mai gros, pe care l-am uns peste cozonăcei. Această compoziție am făcut-o în ideea de a forma crusta aceea care este specifică cozonacilor bageli tradiționali. Chiar dacă nu mi-a ieșit perfect ca aceea, dar așa am dorit eu să o fac. Dar puteți să o omiteți, așa cum am spus. Eu am făcut o cantitate dublă, dacă doriți să faceți, pentru că am folosit și pentru o pâine această compoziție, dar dacă doriți să faceți numai pentru cozonac, faceți cu 35 de grame de făină de orez, o linguriță de zahăr brun, o lingură de ulei și 2-3 grame de drojdie uscată. Și apă până obțineți o compoziție așa cum v-am spus. Apoi cu o scobitoare vom înțepa cozonăceii. I-am înțepat în lateral, nu i-am înțepat pe partea de sus ca să se vadă frumos după coacere. Apoi am pus în cuptorul pe care nu l-am preîncălzit la 160 de grade pentru o oră. Acum depinde de cuptor. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Așa arată cozonacii când i-am scos din cuptor. I-am învelit cu un prosop curat și am lăsat să se răcească. Eu, ca de obicei, nu am avut răbdare să se răcească complet. Vedeți că nu sunt atât de pufoși ca cei tradiționali. Deci aluatul este, așa cum am spus, ca cel de cornulețe fragede. Nu este nici de cum ca cel tradițional pufos. Dar sunt gustoși și delicioși, dacă doriți să-i faceți. Aveți grijă, lăsați-i să se răcească complet și apoi tăiați pentru că sunt foarte sfărâmicioși. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit. Lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!